Părinții unei fetițe de 4 ani au adus un omagiu după ce aceasta a murit de septicemie în urma unor diagnostice găsite la mai multe spitale. Eva Hayden a fost transportată de urgență la departamentul de urgență al spitalului Alder Hey din Liverpool după ce a leșinat. În ciuda celor mai bune încercări ale tatălui ei și ale paramedicilor de a o resuscita, ea a murit. Mama Evei, Michelle, în vârstă de 50 de ani, a declarat: "Ne amintim de Eva ca fiind o fetiță atât de grijulie și în staie viață pur și simplu îi plăcea să ajute oameni. Știu că Eva nu ar fi vrut ca acest lucru să se întâmple unui alt copil sau unei alte familii. A fost specială și așa ne amintim de ea, ca un dar special pentru lume, pentru o perioadă scurtă de timp." Micuța Eva dezvoltase pentru prima dată o infecție la piciorul stâng în octombrie 2019, când a fost internată la spital. A fost transferată la Alder Hey și a fost externată cu antibiotice orale pe 23 octombrie. Analizele de sânge au arătat că avea neuropenie, iar fetița a mai făcut încă 3 teste în noiembrie, dar volumul de sânge era scăzut. În ciuda acestui fapt, nu s-a luat nicio măsură și nu au fost organizate alte teste, a declarat familia ei. Relatează cafetele.ro.